Misiunea Fondului Monetar Internațional vine din nou la București în viitorul apropiat, mai exact la aproximativ 4 luni de la vizita precedentă. Scopul vizitei este de a analiza recentele evoluții economice și, totodată, de a actualiza perspectiva economică. Echipa va fi condusă de șeful misiunii în România. Fondul Monetar Internațional are vizite periodice în țările pe care le monitorizează, țările care sunt membre ale Fondului Monetar Internațional. El, ulterior acestei vizite, va emite un raport privind starea economiei românești și poate opina și cu la ce poate face guvernul român pentru a îmbunătăți această situație economică. Însă aceste recomandări, atâta timp când nu este un acord de finanțare cu Fondul Monetar Internațional, sunt opționale pentru autoritățile române. Fondul Monetar Internațional estimează o creștere economică de 2,3% pentru România în acest an și un deficit bugetar de 6% din PIB. De asemenea, recomandă autorităților de la București reforme adiționale. România are o problemă, spune, destul de mare cu deficitul bugetar. Anul trecut vom avea în jur spre 6% deficit bugetar, poate chiar ușor peste ce a făcut guvernul pe partea de deficit cash. A amânat plățile pentru acest an pentru a arăta sub 6, dar de fapt pe partea de ESA probabil este peste 6, deci atunci când se iau în considerare și datoriile pe termen scurt ale guvernului. Analistul financiar a punctat și situația bugetului anilor viitori, care necesită abordarea unor noi soluții. Deci bugetul României este, aș spune, principala vulnerabilitatea economiei românești. Și în acest an, fiind an electoral, probabil nu se vor lua măsuri. Însă, unde recomandările sunt obligatorii, sunt cele ale Comisiei Europene, că România este în procedură de deficit excesiv. Prin urmare, în anul 2025 vor trebui luate măsuri. Care vor fi aceste măsuri? Creșterea puternică a fiscalității. Vedeți, deja se fac aluzii că se vor mări taxele pe muncă.